bună tuturor din acest oraș însorit. Aici a venit vara de binelea, port mânecă scurtă, de fapt e cald și cu ce port aici. Azi m-am sculat cu chef de shopping, dar la mine chef de shopping nu înseamnă neapărat că o să cumpăr. Și v-am zis că o să fac vloguri în care am să merg pe la diferite second hand-uri și am să vă arăt ce există, ce e frumos, și am să vă dau așa niște idei ce ați putea purta, ce ați putea combina. Aici a venit vara, gen, efectiv a venit vara, este foarte cald, foarte, foarte, foarte cald. Și uitați, am venit să mă răcoresc aici la o fântână, spatele meu e o fântână foarte faină. Da. Eu ce port acum, în afară de lanțul ăsta, e de la second hand. Deci bluza asta, tricoul ăsta, l-am luat de la un second hand din Vilnius, Lituania. Și cred că am dat pe el... Nu cred că am dat, cred că am dat 2 euro. L-am luat foarte ieftin. Era sâmbătă și știți, sâmbătă se fac diferite promoții. Și pantalonii aceștia la fel. Aceștia sunt luați în Atena. Vreau să zic... Poți să găsești chestii foarte faine, dar trebuie să știi când să te duci, unde să te duci și să ai timp să poți alege și să poți... Știu, foarte multe chestii sunt așa ascunse undeva într-un colț, foarte multe chestii faine la second hand-uri. Gen, și această geantă care o port este tot de la second hand, am luat-o din Londra. Bine, a fost puțin scumpă, aș putea să zic, această geantă a fost în jur de 16 lire. Am intrat într-un second hand, gen, uitați-vă această salopetă, este foarte simpatică, dar este un număr foarte mic, gen, trebuie să fii foarte skinny ca să o porți. Aici sunt diferiți blugi scurți, numere foarte mici, foarte, foarte mici și foarte scurți, extrem de scurți. Gen, acești colani sunt 7 euro, nu vine să cred. 7 euro, colanții aceștia. Îmi place această bluză, deci consider chiar că are potențial. Dar mi se pare prea scumpă, 3 euro. Deci toate sunt 3 euro. Acești blugi sunt foarte 90s. Gen, n-aș purta așa ceva, dar sunt foarte, știu eu, chiar anii 90. Îmi place foarte mult cum arată această fustă, dar este prea mare, deci este extra large. Eu port ceva medium. Uitați-vă la această roche, cât de sclipicioasă e. Este defectă, într-adevăr, dar mă gândesc, unde putea să porți așa ceva? La care nuntă? Foarte extravagant. Ca să nu ziceți că n-am probat nimica, ia să probez această fustă. Gen, nu mă prea încântă nimica, da, ok, din ce văd aici, am să probez ceva ca să nu ziceți că fac așa un vlog fără să probez nimic. Am sunat și alte secopanuri, azi nu mă faceți griji. Mars, soarele sau ideea mea? Mars puțin, da. Gen, ce-mi place la această fustă este culoarea și textura. Pare un material foarte bun, dar din ce văd, nu știu, am să o văd pe mine și de multe ori, în locuri de genul ăsta, unde chiar nu ai ce să alegi, găsești lucruri faine. Gen, nu mă nebunește, dar îmi place culoarea. E faină culoarea. Nu cred că e rea. Nu știu să fac, să o iau, să nu iau, să o cumpăr, să nu cumpăr. Mă mai gândesc, că de fapt depinde cât costă. Dar nu e rea. Gen, nu imaginez și cu alte topuri. Fie un număr mai mic, deoarece aici e foarte largă și ar trebui să fie puțin mai, înțelegeți, strâmtă. Nu cred că e croiarea cea mai bună la fusta asta. Îmi place culoarea, dar trebuie să probez tot înainte să cumpăr. Gen, și dacă cumpăr ceva online, tot timpul, dacă nu-mi place cum stă pe mine, îl întorc, îl trimit înapoi. Gen, contează cum stă haina pe tine. Gen, nu m-am putut abține, vreau să probez această creație. Vreau să văd cum i-ar sta.
Atât am încăput creația aceasta. Nu e rea, dar nu, am nevoie de un număr mai mare, ceea ce nu cred că o să găsesc, dar arată bine, foarte bine, mai ales fără chestiile acestea aici. Arăta super bine. Nu am luat nimica de la acel second hand, nu știu, consider că, da, nu ies tot timpul și nu o să fac tot timpul video-ul ca să cumpăr ceva, dar numai dacă văd ceva foarte special și care mă prinde bine din toate punctele de vedere. Deci culoarea care mi se potrivește, mărimea care mi se potrivește, la second hand-uri există tot timpul riscul să găsești ceva ce-ți place și să nu există mărimea ta. De-aia trebuie să rămâi cât mai suplu, suplă. Ia să vedem aici ce se petrece. Asta este, nu este stilul meu, deci această rochiță, care nu mi se pare că este din Nința, dintr-un material, 23 de euro. Mi se pare foarte scump. Acest set, 35 de euro. Și aceste chestii cu decupături și chestii, ceva ce n-aș purta, știu că sunt femei care poartă. Da, puțin aș putea să zic overpriced. Și această rochiță, 20 de euro. Da, nu este calitate bună nici în material, dar da, este o idee. Da, fiecare are un stil diferit, înțeleg. Gen, acum am ales niște haine foarte contra. Să le probez. Ca să văd cum stă. Un stil de haine care n-aș purta niciodată. Gen, stilul ăsta, da, l-aș purta, precum vedeți. Dar croiala la tot nu mi se potrivește. Așa, ca să vedem, ca să râdem. Ia să încercăm. Gen, rochia asta este no way prea mare. Poate cu o curea. Dar nu. Nu se potrivește. Aceasta iarăși nu este ceva ce aș purta. Probabil cu o curea, cu niște accesorii. Aduce puțin avitro de biserică. Această rochie este foarte frumoasă. Este mare însă, din cum vedeți, trebuie să o țin aici, pentru că trebuie să ai puțin mai piept mai mare ca să o porți. Dar este foarte, foarte frumoasă, aș purta-o în gen, undeva. Îmi place ce văd. Și cu niște tocuri. Da, super. Ia să vedem ce se petrece prin vitrinele magazinelor de lux. Vedem aici combinația negru-galben. Ceea ce îmi place, aș putea să zic. Galben e o culoare care îmi place, deci n-aș purta-o. Gen, am mai intrat la un second hand unde aici vedeți foarte multe geci la 3 euro, deoarece nu mai e sezonul de geacă. Această rochie are niște mâneci foarte interesante. Îmi place foarte mult această rochie. Mânecile ei, de fapt. Uitați acest par de siu, ce căptușeală interesantă are. Îmi place foarte mult. Eu n-aș putea sport un par de siu care este exact așa. Îmi place foarte mult această cămașă. Această cămașă trebuie să o probez neapărat. Da, eu probez tot ce e kids, tot ce e extravagant. Deci eu am să probez această cămașă de manelistă. Doamne, nu vreau să se interpreteze greșit. O cămașă mai kids, mai diferită, mai specială. Și această, scuzați, această fustă, care eu o am, gen, am cumpărat-o de altundeva. Da, exact așa fusta mea. Ia să vedem cum o să am stea. Gen, hai. Mie îmi place foarte mult ce văd. Nu știu, asta ar trebui să o scot. Ia să vedem scoasă. Nu, mai bine băgată. Am fost, da. E un outfit, da? E mai diferit, dar este un outfit, da? E o supersoamă mai extremă. Deci chiar îmi place această cămașă, nu știu ce să fac, să o cumpăr, să nu o cumpăr.
foarte, foarte simpatică. Cât costă? Nu contează. Dar arată bine, da? Arată bine. Mie îmi place ce văd. Super. Cam atâta pe ziua de azi, dragilor. Vin și alte vloguri. O să vizitez și alte second hand-uri. Sper că v-a plăcut ziua, sper că v-a plăcut vlogul de astăzi și dacă v-a plăcut, faceți like, share, subscribe, comment. De-abia aștept să citesc comentariile voastre dacă v-au plăcut outfiturile, hainele care le-am ales. O zi frumoasă tuturor.